Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei! Astăzi revenim cu mesaje bonus pentru voi, mesaje fără limită de timp. După cum am spus, când am început aceste etalări, înainte le făceam doar pentru membrii acestui canal și am hotărât să le fac pentru toată lumea. Așadar, această etalare conține doar mesaje de la cărțile Oracol pentru voi toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Fecioară. În același timp, ca întotdeauna, vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți Luna, Venus sau Ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare de astăzi. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț pentru că pe acest canal am început hai să spunem așa, între ghilimele, un curs. Nu este neapărat un curs, că nu suntem aici profesori, nu sunt profesoară de nimic, da? Pur și simplu nu găsesc un alt nume să-i pun acelei secțiuni din listele de pe acest canal decât curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. Am început primul episod, să-i spun așa, cu explicațiile cele mai importante, de bază, să spunem așa. Așadar, vă invit să vedeți, o să vi-l las pe aici sau îl găsiți direct pe canal în secțiunea liste. Da? Acolo vom pune, în acea secțiune vom pune toate etalările, toate explicațiile pe care le vom da despre energia planetelor, semnelor zodiacale și așa mai departe. Va fi o listă de foarte multe explicații, pentru că astrologia este foarte complexă, da? Ok, dar vă invit să vedeți primul video. Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje bonus care mai există pentru voi, dragii mei. Fecioarele mele frumoase, ce mesaje bonus mai sunt pentru voi? Da, sunt foarte agitate cărțile. Probabil că mai există foarte multe lucruri pe care trebuie să le auzi și cărțile tot înțarcă și zic haide, că avem multe de spus. Simt nevoia să mai amestec, nu știu de ce. Na. Ok, acum, primul mesaj. O idee bună. Acum, o idee bună poate fi că în această perioadă în care tu vei vedea acest video, așa în mintea ta răsare o altă perspectivă. Vei găsi anumite, hai să zicem așa, vei înțelege niște lucruri care probabil până acum nu le-ai înțeles. Sau e momentul ca tu să începi să spui cumva mintea la contribuție într-o anumită cu o anumită problemă, poate, pe care o ai de rezolvat. Conexiune, avem următorul mesaj pentru tine. Interesant mesajul ăsta de conexiune, pentru că în primul și în primul rând mesajul de conexiune, știm cu toții ce înseamnă conexiune. O fuziune, da? Conexiunea este cu tot în jurul nostru. Nu putem să fim conectați doar, nu știu, în corpul nostru, da, să ne ghidăm doar după ceea ce ne spune corpul nostru, nici doar după intuiția noastră, nici doar după mintea noastră. Deci aici vorbim despre o conexiune în care tu trebuie să găsești. Poate aici asta vrea să ne spună. Puneți mintea la contribuție să găsești conexiunea totală cu toată esența ta, dacă vrei, da? Nu doar minte, nu doar corp, nu doar suflet sau intuiție, da? Interesant. Hai să vedem ce alt mesaj mai avem. Iubire de sine. Aici este vorba despre hai să spunem așa că în perioada în care tu vei vedea această etalare, e perioada propice în care tu să investești din punct de vedere mental și din punct de vedere al înțelegerii. Da? În momentul în care, din punct de vedere mental, înțelegem, băi, ok, eu am fost deconectat de mine, deconectat de viață, deconectat de, ce știu, de muncă, de ce-o fi, nu are importanță. Am trăit cumva așa o perioadă, hai să-l numim haos, dacă vrei. Nu este specific fecioarelor, dar
fiecare dintre noi putem să cădem într-o extremă sau în alta. Nu? Și aici este vorba despre, ok, puneți mintea la contribuție acum, ca tu să înțelegi cognitiv cât de deconectat ai fost. Deconectat în primul și în primul rând de tine și apoi, bineînțeles că n-ai cum să trăiești conectat dacă conexiunea nu pleacă din tine. Da? Și atunci ce ne spun aceste cărți este că momentul propice sau momentul oportun pentru tine este acum, când tu vei vedea acest video, să începi să te îmi vine să spun nu neapărat să te reconectezi, ci să te aduni, îmi vine să zic. Da? Adună-te de pe unde te-ai pierdut, în alte evenimente, în alte probleme și începe să te simți din nou. Ești o zodie de pământ. Fă ceea ce trebuie să faci, ceea ce este, hai să spunem așa, confortabil zodiei tale. Da? A se aduna. Toate aceste mesaje care vin către tine au ca scop să te echilibreze. Sau toată această muncă de reconectare, de a te aduna din nou, are ca scop echilibrul, a regăsi echilibrul sau a echilibra o anumită problemă, zonă din viața ta. Nu? Foarte interesant. Hai să mergem mai departe, pentru că în timp sigur se vor conecta între ele aceste mesaje cu toate celelalte mesaje. Ok, avem unul care a sărit, mănâncă alimente sănătoase, a mai ieșit acest card la o altă zodie. Acum, mănâncă alimente sănătoase, atenție, pentru că atunci când trăim într-o perioadă stresantă și într-un cert haos, cum am zis mai devreme, deconectați de tot și de toate, bineînțeles că suntem deconectați și de corpul nostru, e inevitabil, da? Nu mai mâncăm ce trebuie, ce are corpul nostru nevoie, sau nu mâncăm la timp, sau mâncăm o dată pe zi, sau știu și eu, Doamne iartă-mă, alte chestii, nu mai mâncăm deloc, nu știu. Deci sunt anumite extreme la care tu trebuie să fii foarte atent. Dacă ți-ai neglijat orele de masă, de exemplu, sau ai mâncat numai prostii în loc să mănânci mâncare care să te alimenteze cu adevărat și să nu-ți facă rău, da? Atunci e ok, dacă nu, pentru că aici ne spune să mănânci sănătos. Și mesajul zice așa: mănâncă doar alimente care sunt bune pentru tine sau care să fie bune pentru tine. Poate că deja o faci. Dacă o faci, ar trebui să te simți minunat, de bine sau foarte bine, dar majoritatea persoanelor știu sau sunt conștiente că trebuie să fie mult mai atente, dar le este foarte greu. Aici, da, acest echilibru poate fi vorba despre un echilibru, un dezechilibru în alimentație și de-aia începem aici cu acest mesaj de o idee bună, adică puneți puțin, fii conștient, puneți mintea la contribuție și fă altcumva decât ai făcut până acum. Obiectivul tău este să practici nutriția sănătoasă. În principiu, asta vrea să ne spună acest card. Uite-te la acea persoană specială. Foarte interesant acest card, a mai tot ieșit. Și spune așa: uite-te la cineva pe care înainte îl ignorai. E ca și cum există o persoană în viața ta de la care probabil ai de învățat și tu până acum n-ai băgat-o în seamă pe acea persoană. Acea persoană, spune în continuare acest card, acest mesaj, acea persoană este profesorul tău, îngerul tău special. El sau ea, pur și simplu, pentru faptul că îți dai seama de frumusețea spiritului acelei persoane,
va face sau va spune ceva ce tu aștepți de foarte mult timp să ți se spună. Deci aici e ceva foarte subtil. Este o persoană, hai să spunem așa, pe care ai ignorat-o, dar care tu o admiri într-un fel sau altul, îmi vine să spun. Pentru că are un spirit frumos. Și dacă ești atent la acea persoană, ești atentă la acea persoană, e posibil să afli un mesaj sau să-ți transmită ceva ce tu de foarte mult timp așteptai să auzi. Nu neapărat că de la acea persoană tu trebuia, nu știu, aștept să zică nu știu ce, hai să ne întâlnim peste 3 luni la o cafea. Nu e vorba despre asta, e ceva foarte subtil. Tu aștepți de mult să auzi poate o confirmare sau cine știe ce mesaj de undeva, divin să zicem, da? Și îți va fi transmis prin acea persoană. Obiectivul tău este să-ți dai seama că toți între noi, e ca și cum toți între noi ne putem ajuta să ne vindecăm și viceversa. Dar aici mesajul este acel mesaj subtil care te va ajuta să ajungi la acel echilibru pe care probabil prin certe evenimente ți l-ai pierdut. Analizează-ți relația, poate are legătură pentru unii dintre voi cu relația, dar nu neapărat cu relația de iubire, ci cu relațiile în general. Această carte spune așa, identifică o dinamică sau un component a unei relații apropiate care să fie vital pentru sănătatea ta emoțională și fizică. Această analiză este special importantă, în special când ești cufundat, să zicem așa, într-un proces de vindecare și ține cont de faptul că o relație în particular, da, în principal, îți cauzează foarte mult stres. Deci tu trebuie să analizezi ce relație dintre toate relațiile pe care le ai îți cauzează foarte mult stres. Poate ai un prieten care te enervează, te stresează toată ziua, bună ziua, sau îți zice lucruri care pe tine te deranjează. Deci aici trebuie să fii foarte atent la ce tensiuni simți în corp când tu vezi acea persoană. Despre asta simt eu aici să-ți transmit că e vorba. Obiectivul tău este ca relația ta sau relațiile tale să fie o parte constructivă sau de calitate în viața ta. E ca și cum încearcă să-ți alegi analizează toate relațiile pe care le ai și cele pe care tu simți că îți transmit tensiuni sau te stresează sau te enervează, ca și cum scoate-le din viața ta, pentru că nu îți fac bine, da? Te dezechilibrează. Trebuie să fie relații constructive, da? Sau calitative, cum zicea mesajul. La capătul cărților, foarte interesant, acest card n-a ieșit deloc, examinează-ți sau, examinează-ți, cred că e și în românește, problemele care le amâni, ai ceva de făcut și tot, ori tu le amâni, ori ceva se amână în viața ta. Și spune așa mesajul, simt nevoia să-l citesc, la alte zodii nu le-am citit, dar la voi simt nevoia să-l citesc. Zice așa, alege o problemă dintre toate pe care le avem cu toții, pe care de foarte mult timp o amân sau pare că nu are rezolvare. Poate fi relaționată cu o persoană sau cu ceva ce nu faci, da. Sau cu, o muncă, uite, ai de făcut nu știu ce și tot zici, hai, las că șterg eu praful mâine sau nu e cazul vostru, da, un exemplu tâmpit, da. Și se fă în așa fel încât
să o duci până la capăt, da? Să nu mai existe amânare. Dacă simți că ești incapabil sau nu poți, impotent, din cine știe ce motiv, acolo vei vedea, vei găsi sau vei identifica o pierdere a puterii și un blocaj pentru a trece mai departe, a te vindeca, să zicem, într-un fel sau altul. Obiectivul tău este să înțelegi că toate experiențele pot să pluseze sau să adune sau să scadă, cum ar veni, da? Toate evenimentele pot să adune, să fie constructive sau să fie destructive. Exact ce ne spunea aici cu analizează-ți relațiile. Mare atenție ce lași așa, de pe azi pe mâine, vine să zic. Nu este tipic fecioarelor, dar, după cum spun întotdeauna, o fecioară nu e doar fecioară, este foarte multe lucruri sau energii de pe harta ei natală. Încearcă să vezi ce lași de pe azi pe mâine. Foarte interesant, este despre analiză la voi. Toate mesajele încep să se concentreze către a te analiza. A analiza de ce ești deconectat de la tine însuți, de la esența ta, cum să faci, da? Puneți mintea la contribuție ca să poți să te reconectezi. Analizează ce mănânci, cum mănânci, dacă dormi bine și așa mai departe. Analizează acea persoană specială pe care tu o ignori și nu, pentru că are un mesaj important pentru tine, și analizează relațiile în care ești și vezi ce îți transmit și scoate din viața ta ceea ce nu plusează, ci îți ia din energie, din puterea ta personală, da? Foarte interesant, dragii mei, eu nu știu cu ce vă luptați voi, așa să zicem. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii, să vedem și pe partea asta sentimentală, emoțională, ce mesaje mai sunt pentru voi. Am luat cărțile invers. Lasă-ți fostul să iasă din viața ta. Foarte interesant. Aici este vorba despre unii dintre voi, poate că aici dezechilibrul vostru are legătură cu iubirea. Poate v-ați despărțit recent sau v-ați despărțit de nu știu cât timp și voi tot stați cu mintea la fostul partener. Pentru că plângi după el sau pentru că îl critici. Da? De când am avut relația cu ăsta sau cu asta, nu mai merge bine în iubire și așa mai departe. Depinde. Fiecare dintre noi ne polarizăm într-un pol sau altul. Și aici spune că a venit momentul să-ți purifici energia. Deci aici este vorba despre tine, despre ceea ce vorbeam, a te reconecta cu tine, la iubirea de sine. Dragii mei, na, începem deja să ne să se conecteze toate mesajele între ele. Următorul mesaj, factor religios, nu știu dacă are legătură cu religia, cu credințele tale, cu spiritualitatea, pentru că aici spune că viața ta amoroasă suferă influența religiei sau al drumului spiritual, drumul spiritual pe care tu ești, sau lipsa lui, poate. Na, pentru fiecare poate fi diferit, dar aici, dacă tu, de exemplu, ai probleme în partea sentimentală, că nu ai pe cineva sau doar ce te-ai despărțit sau nu reușești să găsești pe cineva cu care să construiești cu adevărat o relație sau ai o relație și este o relație poate care și-a pierdut echilibru, sunt probleme, nu știu, da? Deci aici, indiferent despre ce categorie sentimentală vorbim, aici poate fi un factor important diferențele de religie, diferențele de cum vedem. Unul e, hai să zicem așa, unul e credincios și unul e ateu, sau unul crede în Buddha și altul crede în Dumnezeu sau în, nu știu, ortodoxie sau Biblie, spune cum vrei tu. Dacă avem aici niște probleme de ne batem cap în cap, nu ne înțelegem sau eu nu găsesc pe cineva
cu care să construiesc, pentru că am niște atenție, pentru că toată zona ce înseamnă religie și spiritualitate are două drumuri. Ori ne ducem pe un drum spiritual sau religios și ne îndoctrinăm, ori ne ducem pe celălalt, da, și doctrina știm ce înseamnă, nu mă scoate nici Dumnezeu de acolo, și partea de spiritualitate are un drum extraordinar de periculos, pentru că ne face să ne umflă ego-ul nostru și ne face să credem că noi suntem cei mai crescuți din punct de vedere spiritual și că toată lumea e adormită și că noi suntem cei mai treziți, și drumul este periculos dacă nu știm să integrăm spiritualitatea și să nu luăm lucrurile mot-a-mot. Nu este specific fecioarelor, dar, din nou, repet, nicio fecioară nu e ca cealaltă, da? Așadar, atenție că dacă tu nu-ți găsești pe cineva din punct de vedere emoțional, un suflet lângă tine, sau nu-ți merge bine în relația ta, este pentru că există anumite doctrine, că e pe partea religioasă, că e pe partea de spiritualitate. Aici analizați-vă, și ceea ce încerc să fac cu explicațiile astrologice este asta: autoanaliza, autocunoaștere, da? Următorul mesaj este: lasă-ți prietenii să te ajute. Atenție mare, aici nu se contrazic mesajele între ele. Dacă acest mesaj spune analizează relația sau relațiile, se referă la cei care știu că au relații care nu plusează, care nu sunt constructive, da? Care îți provoacă stres. Alea scoate-le din viața ta. Păstrează doar persoanele care sunt sănătoase, da? Pentru tine, sau persoanele care sunt sănătoase, care vor să sumeze în viața ta și nu să resteze, cum se zice aici, da? Nu știu dacă a sunat în românește, mă rog, mă înțelegeți. Aici, lasă-ți prietenii să te ajute, cere și acceptă ajutorul celorlalți. Nu fi aici fixist încât să zici: eu n-am nevoie, că eu știu, eu am studiat, eu m-am dezvoltat din punct de vedere spiritual, sau nu știu, eu l-am pe Dumnezeu. Atenție, sunt foarte multe persoane care, cu ajutorul lui Dumnezeu, dragii mei, eu nu vreau să intru în polemici, dar când vorbim de o doctrină fixă de genul ăsta, am avut anumite comentarii, nu cred că la fecioară, dar așa că îmi cer scuze dacă o iau pe cărări, dar sunt persoane în această lume, în această viață, care spun: cu ajutorul lui Dumnezeu și Maica Domnului o să fie bine, sau Doamne ajută să fie bine, chestii de genul ăsta. Nu e vorba despre asta, că până la Dumnezeu se zice că te mănâncă sfinții. Până tu ajungi ca Dumnezeu să te ajute, aici pe pământ, ce Dumnezeu faci tu? Da? Aici, mare grijă când vorbim de inflexibilitate mentală în doctrine sau în dogme, pardon. No. Așadar, ocupă-te de problemele tale familiare, spune aici. Viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu cred că are legătură neapărat pentru toată lumea acest mesaj de a-ți ierta părinții. Dacă vă regăsiți în această poveste în care tu ai o problemă, cu mama, cu tata, că te-au îndoctrinat, poate, și ți-au zis că dacă te-ai măritat, acolo stai chiar dacă îți rupe oasele sau ce-o fi, nu are importanță ce ți s-a spus. Dacă te regăsești în acel mesaj, ocupă-te de aspectele alea. Începe să te iluminezi altfel și să spui: ok, stai puțin, poate părinții mei, mi-au băgat aici în cap că eu trebuie să stau acolo în relația asta doar pentru că m-am căsătorit. Nu. Tu aici e vorba despre a fi coerent cu tine. Câți ani ai? Ai 15 ani, ai 18 ani, doar ce ai plecat acasă? Habar n-am.
ești o persoană adultă, ai o minte în cap care, uite așa, dacă o pui la contribuție, uite câte idei îți vin, uite câte conexiuni neuronale se fac în capul tău dacă gândești, da? Deci aici e vorba despre nu mai dăm vina, domne, păi, uite, mama, eu repet ce a făcut mama. Explicațiile astea sunt fuga asta și doctrina spirituală, dezvoltarea personală destructivă, îmi vine să spun, pentru că ne ascundem în spatele unor explicații spirituale care vor să ne facă să rămânem în zona de victimă în care noi să nu ne responsabilizăm. Eu nu mai am nimic de făcut pentru că, uite, am moștenire de familie, am o karmă, nu știu cum, dragii mei. Hai să vedem ce facem, da? Nu mai dăm vina și aruncăm pisica în curtea altuia, hai să punem mâna ca adulți, cu capul pe umeri, să ne punem mintea la contribuție și să punem mâna să învățăm ce vrea să ne spună de fapt și religia, ce vrea să ne spună și spiritualitatea într-un mod constructiv și sănătos pentru noi. Nu să ne ascundem în spatele unor fraze care sunt mult mai comode pentru noi, nu? În loc să facem eforturi. Da. Din nou vin eu aici cu filozofia mea de trezit. Dacă deranjez, îmi pare rău, dragii mei. De-aia am și hotărât să fac acel curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei, ca să nu ne mai ascundem în spatele niciunui concept spiritual. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Nu știu ce se întâmplă cu unii dintre voi sunt transmise mesajele astea atât de așa tăioase, să zicem. Eremitul, ia uite, ai ieșit în propria ta citire. Eremitul vine cu, primul mesaj cu care vine este introspecție. Deci aici nu am ce să spun mai mult de atât. Am început cu puneți mintea la contribuție. Am început cu conexiunea cu tine însuți, a te reconecta cu tine, cu esența ta. Acum vine rândul introspecției. Da? Din nou. Autodescoperire. Deci e vorba de tu în momentul în care vei auzi această etalare, vei vedea acest video, este momentul oportun sau propice, cel mai bun pentru tine, pentru a te redescoperi, a face o introspecție interioară cu adevărat. Acest personaj este un personaj adult, da? Deci ca și cum, doamne, dacă tu ai ajuns la o vârstă, dacă ești un adult, pentru că nu mai are importanță că ai 20 de ani, 25, 50, 35 și așa mai departe, 70, nu are importanță. Nu e vorba de a te autocritica. Fecioara se critică destul de mult și critică foarte mult în exteriorul, dar nu e vorba de a te autocritica. E vorba de a te inspecționa, nu știu dacă e corect, nu cred, da? A face introspecția, să zici, ok, stai, Doamne, să mă văd cum sunt eu de fapt. Ce descoper la mine acum, în momentul ăsta al vieții mele, pentru că tot ce am fost eu, cum au crescut părinții mei, ce doctrine am eu sau care a fost dezvoltarea mea spirituală, dacă vorbim despre asta, da. Dar eu în momentul de față sufăr, sunt dezechilibrat, nu mă mai simt conectat cu mine, cu viața, cu nimic, e un haos în viața mea. Aici ca și cum retrage-te, da? Izolează-te o perioadă, nu ca să stai așa încuiat în casă pe întuneric, a face introspecție. Hai să vedem cine descoper eu că sunt în momentul prezent. Are legătură cu ceea ce am făcut până acum în viața mea? Pentru că eremitul are o lampă în mână, soluția este la el, el știe că va găsi lumina. Îi va lua timp să o găsească, da, dar când o va găsi, va deveni propriul lui maestru. Eremitul este un înțelept, eremitul este un profesor, dacă vrei, dar nu poți să ajungi să fii un profesor până când nu te autocunoști sau autodescoperi, dacă vrei.
Despre asta e vorba la voi, mesajele sunt centrate toate către acest aspect, dragii mei. Mulți dintre voi v-ați pierdut pe voi pe drumul acestei vieți, dar nu pe voi ca trup, ci pe voi ca esență. Nu știți cine sunteți încă, cu adevărat. Poate v-ați pierdut aici în acești factori religioși. După cum am spus, repet, drumul spiritual, dezvoltarea personală sau religia face foarte mult rău dacă nu o integrăm într-un mod constructiv, nu care să ne ajute să creștem, nu să ne ajute să ne ascundem după acele expresii interesante despre care vorbeam mai devreme, da? Eu cum înțeleg dezvoltarea personală sau drumul spiritual este în momentul în care eu îmi dau seama, mă uit la mine, îmi dau seama ce reacție am, da, în anumite momente și mă uit la mine, nu mă uit la celălalt sau nu mă uit să dau vina pe karmă sau pe cum am fost crescută sau pe mama, pe tata, pe președintele țării și așa mai departe. Da? Despre asta e vorba, este despre tine întotdeauna, să te ajute să crești, să faci următorul pas, nu să te ascunzi după expresii filozofice. Da? Următorul mesaj, 7 de foc, 7 de bâte. Uite aici ce protecție mare pare că ai sau frâne, să zicem așa, în a te auto-analiza, autodescoperi și așa mai departe. Aici vorbim despre o provocare sau provocări. Ai avut parte, probabil, de ce nu, în această viață, ca toată lumea, că toți suntem puși la probe, ai avut parte de provocări, aici avem un alt, sau poate că ne spune că este o provocare pentru tine. Pentru că frânele astea, în momentul în care noi suntem pe protecție, pe apărare și avem frâne în a intra înăuntru nostru să ne descoperim cu adevărat cine suntem acum, în acest moment al vieții noastre, aici este proba ta. Proba ta este să lași probabil garda jos sau să îndrăznești. Următorul mesaj este determinare și al treilea mesaj de pe acest card este rezistență. Poate fi rezistența la schimbare, poate că tu vezi inamici în toate persoanele, să spunem așa. Aici avem o persoană singură, are o bâtă în mână așa înclinată, când bâta sau spada în tarot, nu are importanță dacă vorbim despre bâtă sau spadă, este înclinată. Vreau să rămâneți cu conceptul că este în defensivă acea persoană. Întotdeauna, când are bâta sau spada dreaptă, este foarte sigur pe el, știe ce vrea, știe cum să acționeze și așa mai departe. Când avem o bâtă înclinată, tot timpul sunt în defensivă să văd cine mai are de gând să mă atace sau văd dușmani în jurul meu tot timpul. Această persoană este tot timpul în gardă și avem 6 bâte îndreptate către el și e ca și cum este tot timpul în poziție de răspuns ca protecție, da? Simte tot timpul că este atacat din exterior, chiar dacă nu există aici, nu există niciun personaj, nimeni nu-l atacă. El are senzația tot timpul că este atacat, ia lucrurile foarte personal și aici poate că ar trebui să fii foarte atent dacă ești în această energie. Da? Proba, probabil, este să rămâi nu zice nimeni să nu rămâi pe poziție, dar proba este să știi și când să spui. Îmi vine să spun să fii corect cu tine. Când ceva este just, dacă cineva te atacă, de exemplu, și tu te aperi doar pentru că, nu știu, ești în contra ceea ce vrea cealaltă persoană să-ți spună, aici e vorba despre a te analiza un pic, da? Dacă trebuie să te protejezi, este foarte ok.
Dar dacă sunt anumite lucruri care, sau persoane care vor să-ți spună ceva, dar tu o iei personal, nu accepti părerea nimănui, aici este proba despre care vorbeam. Proba este să știu, Domne, să mă apăr, dar să știu să și accept anumite provocări ale vieții, nu doar să stau așa tot timpul, să mă simt eu că viața are ceva împotriva mea sau persoanele au ceva împotriva mea și așa mai departe. Da? Proba este să-ți depășești aceste limitări, pentru că 7 de bâte sunt limite, atât cele care noi trebuie să le impunem celorlalți, care simțim că ne pun în pericol sau vor să ne invadeze teritoriul, dar și limitele noastre personale pe care totul luăm personal sau nu pot să depășesc nu știu ce moment. Da? Deci aici e foarte profund mesajul. Nu e o uitare personală, dar cred că se înțelege ce vrea să ne transmită. Rezistențele, toate rezistențele pe care tu le ai la schimbare, e ca și cum pune-te la probă să vezi că o să poți să le depășești. N-ai cum înainte, n-ai cum să depășești nimic, nicio rezistență dacă nu te cunoști în momentul de față. Foarte interesant. Hai să mai vedem un mesaj. 2 de pământ. 2-ul de pământ vine cu următoarele mesaje. Echilibru, priorizare sau prioritate și caracter jucăuș. 2-ul de monede în tarotul normal, să-i spunem așa, ne arată o persoană care are 2 monede în mână, care ne duce tot cu gândul la acest echilibru. Da? O persoană care poate are 2 opțiuni întotdeauna, o persoană care încearcă să-și mențină echilibru sau încearcă să facă o alegere și tot cântărește pro și contra. Da? În acest caz vedem un copil, da, care merge aici pe... Uite ce frumos arată cam aceeași imagine. Încearcă să-și mențină echilibru mergând pe această balustradă, să zicem așa, pe malul mării. Da? Mi atrage foarte tare atenția, pentru că aici pare că este o energie foarte spirituală, acest 2 de monede. Avem fluturi în această imagine, da? Vedem. Și pe hanoracul acestui copil, pe geacheta acestui copil, avem semnul infinitului, se vede, nu? Îmi transmite o energie foarte spirituală această carte în momentul de față, cu toate că este o energie de pământ. Dar vorbim despre, din nou, semnul infinitului ne arată cifra 8 întoarsă invers. Da? E ca și cum tot despre echilibru ne vorbește. Echilibru infinit. E ca și cum dacă aici ne vorbește despre priorizare și caracter jucăuș, e ca și cum dacă tu nu iei atât de, nu vine să spun de în serios, da? Viața asta și nu ești atât de rigid în rezistențele tale, care poate au legătură cu acești factori religioși, habar n-am, poate fi, mă duce toată privirea mea este atrasă aici, da? În centrul acestei talări sunt factori religioși. Dacă tu reușești să introduci această joacă de copil în viața ta și să prioritizezi așa, da? Mergem pe priorități. Doamne, ce e mai important pentru mine? E important să o țin eu aici pe mea și să cred că toată lumea îmi vrea rău sau să văd dușmani în jurul meu la orice pas sau să văd că nimeni, Domne, eu sunt cel mai spiritual și cel mai Dumnezeu e lângă mine și mă culc cu El și mă scol cu El. Să-mi vină în minte multe fraze care mi s-au transmis prin mesaje de la persoane îndoctrinate din punct de vedere religios. Nu zic că e un lucru rău fiecare să creadă cum vrea și ce vrea, dar când este destructiv, pentru mine puteți să ziceți ce vreți voi, puteți să mă înjurați cât vreți, nu e sănătos drumul spiritual dacă e destructiv. Și aici dacă vorbim despre acest aspect și tu prioritizezi, să zici, păi ok, ce prioritar pentru mine? Să rămân fix așa în ale mele?
sau să mă, ia uite, să mă deschid către informații, să pot să-mi schimb aici mentalitatea, ca să pot să înțeleg că cu toți suntem conectați, da? Că eu merit aici să fiu pentru mine și cu mine, ca să pot să fiu pentru ceilalți cu adevărat și ceilalți să fie pentru mine cu adevărat. Deci sunt anumite aspecte care mie mi-atrag atenția aici, că vorbim despre persoane care au nevoie cu adevărat să se centreze pe ei înșiși, dar cu priorități, da? Ce e prioritar sau nu în viața ta? Îți este bine drumul pe care ești sau nu? Tu trebuie să fii conștient de chestiile astea, da? Și ca și cum punem mâna și introduc în viața ta joaca. Fă ceva. Nu zice nimeni să te urci pe o balustradă, da, să, Doamne ferește, scazi de acolo. Dar e vorba de... Am uitat să fim copii. În momentul în care am crescut și ne-am, nu știu, am devenit după 25 de ani așa, ne credem noi că suntem mari adulți, am luat viața foarte în serios cu toții, dragii mei, și am uitat să mai fim copii. Suntem doar așa, eremiți, centrați doar pe un drum, nu o vedem stânga, nu vedem dreapta și nu e despre asta, da? Viața este despre echilibru, trebuie să găsim echilibru în orice, și în joacă, și în seriozitate, și în flexibilitatea în ceea ce privește drumul ăsta religios sau ce spuneam mai devreme, pentru că la capătul cărților, dragii mei, avem numărul 20, transformarea, avem renovarea, este moment de renovare, de reflexie, autoevaluare și renaștere. Deci voi sunteți într-un punct în care aici este un punct zero în care trebuie să vă transformați în totalitate. Nu pot să zic altceva. Cam asta e ce vedem pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.